La începutul secolului al XIII-lea, marea structură a Rusiei chievene se crăpa deja. Punctul de cotitură merge până în 1054, anul în care Iaroslav cel Înțelept a murit. Planul său de succesiune, cunoscut sub numele de sistemul Roa sau sistemul de scară, avea menirea să păstreze unitatea. În teorie, puterea trecea prin rotație între membrii seniori ai dinastiei conducătoare. În practică, a făcut opusul. Imaginați-vă 10 de prinți, toți înrudiți prin sânge, fiecare convins că regulile îi favorizează pe ei. Fiecare moarte declanșa dispute, fiecare dispută risca un război civil. Și cu timpul, exact asta s-a întâmplat. Fratele lupta împotriva fratelui, vărul împotriva vărului. Kievul, odată inima pulsândă a lumii ruse, a început să se estompeze. Populația sa a scăzut, autoritatea sa politică s-a slăbit. Arterele sale economice au fost sugrumate în tăcere, pe măsură ce cruciadele au redirecționat comerțul departe de râul Nipru și către noile rețele mediteraneene. Adăugați la aceasta presiunea constantă din partea polovților sau cumanilor, tâlhari nomazi din stepă care atacau din nou și din nou. În nord, orașul Novgorod s-a îmbogățit ca republică comercială legată de rețelele comerciale baltice. În nord-est, Vladimir Suzdal a evoluat în ceva foarte diferit. Un principat mai dur, mai centralizat, mai autoritar, construit pe control mai degrabă decât pe consens. La începutul anilor 1200, Rusia era o mozaic de principate rivale, fiecare păzindu-și propriile interese și suspicioasă față de celelalte. Prinții erau regi în miniatură, puternici local, dar incapabili de acțiune coordonată. Și acesta este detaliul cheie. Când mongolii au sosit în sfârșit, s-au confruntat cu o ceartă de familie înghețată, în loc de neîncredere. Chiar și când au apărut semne de avertizare, zvonuri din stepă, orașe distruse, supraviețuitori povestind povești imposibile, cooperarea a rămas rară. Întâlnirea dintre lumea rusă și mongoli a fost o neînțelegere catastrofală atât diplomatică cât și militară. Totul începe cu un om numit Khan Kotian, liderul polovților cumani. Aceștia erau nomazi din stepă care petrecuseră decenii luptând, atacând și fiind atacați de ruși. Erau dușmani, uneori amari. Și totuși, în 1223, Kotian a fugit spre vest și a apărut la curtea lui Mstislav cel Îndrăzneț, prinț al Galiției. Doar acest lucru vă spune cât de grave erau lucrurile. Kotian a venit disperat. Le-a spus prinților ruși despre un nou popor ciudat din est, războinici care zdrobiseră deja armatele Georgiei, unul dintre cele mai puternice regate creștine din regiune, și care acum sfâșiau stepa. El a spus: astăzi ei mi-au luat țara, mâine vă vor lua pe a voastră. Pentru o dată, prinții ruși au ascultat, cel puțin parțial. O coaliție a început să se formeze, dar înainte ca vreo bătălie să fie purtată, s-a întâmplat ceva mult mai dăunător. Când trimișii mongoli au sosit, ei nu au venit cerând tribut sau capitulare. Ei au susținut, adevărat cel puțin în propria lor logică, că nu aveau nicio ceartă cu rușii. Ei au spus că doar vânau sclavi fugiți, cumanii. Prinții ruși au executat trimișii mongoli. Acest lucru a fost catastrofal. Conform legii mongole, Yasa, uciderea trimișilor era una dintre cele mai mari crime imaginabile. Diplomații erau sacri. Îi ucide însemna a declara război total, tipul care putea fi răspuns doar prin anihilare. Acest singur act a asigurat că ceea ce ar fi putut rămâne un conflict limitat la frontieră ar deveni în schimb un război de răzbunare. Mai târziu, cronicarii ruși se vor uita înapoi la acest moment ca la păcatul originar, punctul în care pedeapsa lui Dumnezeu a devenit inevitabilă. Coaliția rusă a mărșăluit spre est în stepă cu numere care păreau impresionante. Istoricii moderni estimează undeva între 20.000 și 30.000 de oameni. Un amestec de retinue princiare, infanterie și cavalerie cumană aliată.
Confruntându-i, erau doi dintre cei mai mari comandanți pe care Imperiul Mongol i-a produs vreodată, Subutai și Jebe. Ei conduceau aproximativ 20.000 de călăreți mongoli, o forță de recunoaștere. Acest detaliu contează. Aceasta nu era armata principală mongolă. Aceasta era de cercetare și testare. Când cele două părți s-au întâlnit lângă râul Kalka, crăpăturile din coaliția rusă au început imediat să apară. Prințul Mstislav cel Îndrăzneț, împreună cu aliații săi cumani, au traversat râul și au atacat fără să aștepte forța principală din Kiev. Nu exista un comandament unificat. Fiecare prinț lupta ca și cum aceasta ar fi fost războiul său privat. Mongolii au răspuns cu una dintre cele mai faimoase tactici ale lor, retragerea simulată. Au fugit și rușii i-au urmărit kilometri întregi. Formațiunile s-au întins subțire. Unitățile au pierdut contactul între ele și apoi, aproape brusc, mongolii s-au întors înapoi. Capcana s-a închis. Cavaleria mongolă a încercuit grupuri izolate, tăindu-le unul câte unul. Stepa s-a transformat într-un teren de măcel. Comandamentul a dispărut. Panica s-a răspândit mai repede decât ordinele vreodată. Conform codexului Hipațian, măcelul a durat zile întregi. Cronica Novgorodului consemnează un rând înfiorător. Doar unul din 10 oameni s-a întors acasă. Asta înseamnă până la 90% pierderi, uciși, capturați sau împrăștiați dincolo de recuperare. Linii întregi nobile au fost șterse într-o singură campanie. Pe malul îndepărtat al râului, Mstislav Romanovici de Kiev rămăsese în urmă într-o tabără fortificată. De acolo a privit distrugerea desfășurându-se timp de 3 zile. În cele din urmă, înconjurat și fără opțiuni, s-a predat după ce a primit o promisiune de siguranță. Mongolii au acceptat predarea sa, apoi au încălcat-o. În răzbunare pentru trimișii uciși, mongolii au efectuat o execuție concepută să terorizeze pe oricine auzea despre ea. Prinții capturați au fost legați, așezați pe pământ și scânduri de lemn au fost plasate deasupra lor. Comandanții mongoli au ținut apoi un ospăț al victoriei, șezând, mâncând și sărbătorind deasupra scândurilor, zdrobind prinții încet până la moarte sub ei. Cronicarii au numit-o un ospăț pe oase. Și apoi, la fel de brusc cum apăruseră, mongolii au plecat. După ce și-au completat baleiajul de recunoaștere în jurul Mării Caspice, Subutai și Jebe s-au întors spre est și au dispărut. Rușii au rămas uluiți. Cronicarii au scris în confuzie: nu știm de unde au venit, nici unde s-au dus. Doar Dumnezeu știe. Timp de 14 ani nu s-a întâmplat nimic. Viața a continuat. Prinții și-au reluat vechile feuduri. Vechile rivalități au reaprins. Mulți s-au convins că tătarii fuseseră o plagă temporară, o pedeapsă unică trimisă de Dumnezeu și acum retrasă. Acea lungă pauză după 1223 s-a încheiat în 1237. Și de data aceasta nu există nicio confuzie cu privire la ceea ce se întâmplă. Ceea ce iese din est nu mai este o forță de cercetare. Este o armată completă de invazie, undeva între 180 și 140.000 de oameni, conform celor mai multe estimări moderne, 10.000 de cavalerie, turme de aprovizionare, ingineri, echipament de asediu, cercetași călărind mult înainte și mult în lateral. Această invazie a fost planificată cu ani în avans la Curultaiul din 1235, un mare consiliu al liderilor mongoli. Europa însăși fusese marcată pentru cucerire. În fruntea acestei forțe se afla Batu Khan, nepotul lui Genghis Khan. Ghidându-l era Subutai, același comandant care anihilase coaliția rusă la râul Kalka cu ani în urmă. Și de data aceasta, mongolii au făcut ceva ce armatele ruse nu se așteptau niciodată. Au invadat iarna. Războiul rus încetinea sau se oprea tradițional în lunile reci. Râurile îngheța, drumurile dispăreau sub zăpadă, proviziile se diminuau.
Campaniile de obicei așteptau primăvara. Mongolii au răsturnat această logică. Râurile înghețate au devenit autostrăzi. Zăpada groasă încetinea apărătorii, dar nu cavaleria nomadă, obișnuită să trăiască în climate extreme. Caii mongoli puteau săpa prin zăpadă pentru a paște. Armatele lor călătoreau ușoare, rapide și în multiple coloane deodată. Și în loc să lovească mai întâi stepa sudică deschisă, au condus direct în nord-estul păduroas, inima puterii ruse. Prima țintă a fost Riazan. Când Batu Khan a cerut tribut, o zecime din tot, a cerut oameni, cai și chiar prinți. Aceasta era supunerea în forma sa cea mai crudă. Prințul Iuri de Riazan a refuzat. Răspunsul său a devenit legendar. Când vom fi toți morți, atunci totul va fi al vostru. Asediul a durat 5 zile. Pe 21 decembrie 1237, forțele mongole au pătruns zidurile. Ceea ce a urmat a fost distrugere totală. Cronicarul scrie: și niciun singur suflet viu nu a rămas în oraș. Toți au murit deopotrivă și au băut aceeași cupă a morții. Arheologia confirmă acest lucru. Vechiul Riazan nu a fost niciodată reconstruit. Populația sa a fost atât de complet distrusă, încât capitala principatului a trebuit relocată complet la Pereslavl-Riazanski. Asta vă spune cât de completă a fost anihilarea. Și aici vedem ceva important întâmplându-se în mentalitatea rusă. Violența a fost atât de copleșitoare, atât de nefamiliară încât sfida explicația normală. Cronicarii și clerul s-au îndreptat către teologie. Aceasta era pedeapsă divină. Există o linie adesea atribuită lui Genghis Khan, pe care scriitorii ruși au aplicat-o mai târziu lui Batu. Dacă nu ați fi comis păcate mari, Dumnezeu nu ar fi trimis o pedeapsă ca mine asupra voastră. Această idee că mongolii erau un instrument al mâniei lui Dumnezeu avea să modeleze modul în care rușii au îndurat ceea ce a urmat. După Riazan, mașina de război mongolă s-a îndreptat spre Vladimir Suzdal, cel mai puternic principat din nord-estul Rusiei. Marele prinț Iuri, al doilea Vsevolodovici, a încercat să răspundă, dar prea târziu. Incapabil să salveze Riazan, a fugit din Vladimir pentru a aduna o armată, lăsându-și familia în urmă. Acea decizie a bântuit memoria rusă. În februarie 1238, Vladimir a căzut. Mongolii au luat cu asalt orașul. Familia lui Iuri s-a refugiat în catedrala Adormirii, crezând că zidurile sacre i-ar putea proteja. Nu au făcut-o. Catedrala a ars. Toți cei din interior au murit. O lună mai târziu, în martie 1238, armata nou adunată a lui Iuri a fost prinsă lângă râul Sit. Mongolii s-au mișcat cu o viteză terifiantă prin zăpada adâncă, au lovit fără avertisment și au măcelărit forțele ruse. Marele prinț Iuri a fost ucis. Cu el a murit rezistența organizată în nord-est. De la acest punct nu mai exista nicio apărare militară unificată în această regiune. Doar orașe izolate, fiecare așteptându-și rândul. Și totuși, s-a întâmplat ceva ciudat. Mongolii au împins spre nord, din ce în ce mai aproape de Novgorod, bogata republică comercială. În cel mai apropiat punct se aflau la doar aproximativ 100 km distanță. Apoi s-au întors înapoi. De ce? Istoricii încă dezbat acest lucru. Poate degețul de primăvară, infamul Rasputița, transformase drumurile în noroi. Poate pierderile mongole în timpul asediului brutal al Torjocului au făcut avansul suplimentar riscant. Posibil ambele. Ceea ce contează este rezultatul. Novgorod a fost cruțat. Această singură decizie a remodelat istoria rusă. Novgorod și-a păstrat populația, bogăția, rețelele comerciale. A rămas independent politic și mai târziu a devenit un rival major al Moscovei în ascensiune. Dacă mongolii nu s-ar fi întors spre sud, harta Rusiei ar arăta foarte diferit astăzi. În decembrie 1240, mongolii au ajuns la Kiev. Odată inima Rusiei, Kievul era deja slăbit, marginal politic, nepregătit militar.
totuși a rezistat. Sub comanda lui voivod Dimitri, apărătorii au luptat din greu. Mongolii au adus cu ei ingineri de asediu chinezi, experți în catapulte și mașini de berbec. Zidurile au fost lovite neîncetat. În cele din urmă au crăpat. Apărătorii finali s-au retras la biserica Zeciuielii. Refugiații s-au aglomerat înăuntru. Când mongolii și-au forțat drumul înăuntru, structura s-a prăbușit sub greutate și haos. Kievul a căzut. Odată cu el, era rusă s-a încheiat complet. 6 ani mai târziu, un trimis papal, Giovanni del Carpini, a trecut prin Kiev. Ceea ce a găsit era bântuitor. Din ceea ce fusese odată un oraș mare, a numărat doar aproximativ 200 de case încă în picioare. Câmpurile din jur erau presărate cu cranii și oase. Atât de multe, încât le-a descris ca nenumărabile. Acea imagine captează realitatea invaziei mai bine decât orice statistică. Până în 1240, vechea lume a Rusiei dispăruse oficial. Odată ce cucerirea mongolă s-a finalizat, relația dintre cuceritori și ruși și-a schimbat caracterul. Ceea ce a urmat este ceea ce sursele rusești ulterioare au numit jugul tătar, tatarskoye igo. Dar această expresie poate fi înșelătoare. Aceasta era o structură stratificată de vasalitate, tribut, control administrativ și cooperare selectivă. Din ruinele anilor 1240, o figură s-a ridicat deasupra celorlalți, prințul Alexandru Iaroslavici de Novgorod. Majoritatea oamenilor îl întâlnesc mai întâi ca erou de bătălie. Porecla sa, Nevski, vine de la victoria sa asupra unei forțe suedeze pe râul Neva în 1240. 2 ani mai târziu, în 1242, i-a învins pe cavalerii teutoni în faimoasa bătălie pe gheață, o ciocnire care a oprit expansiunea cruciadelor catolice în teritoriile ortodoxe și a protejat teritoriul și identitatea Rusiei. Nevski a înțeles că amenințarea din vest și amenințarea din est erau fundamental diferite. Cruciații occidentali doreau conversia. Ei amenințau sufletul Rusiei, credința sa ortodoxă, tradițiile sale religioase, identitatea sa culturală. Mongolilor nu le păsa de nimic din toate acestea. Ei doreau tribut, ascultare și stabilitate. Atâta timp cât taxele soseau la timp și rebeliunile nu izbucneau, erau indiferenți față de teologie. Așa că Alexandru a făcut o alegere care încă îi pune pe oameni în încurcătură. A rezistat vestului și s-a supus estului. Mai degrabă decât să provoace o altă anihilare, Nevski a ales acomodarea cu Hoarda de Aur. A călătorit la capitala Hoardei de la Sarai și mai târziu chiar până la Karakorum, centrul imperial mongol, pentru a primi un iarlic, patenta oficială care îi acorda dreptul de a guverna. Acestea erau călătorii lungi, periculoase de mii de kilometri, și l-au plasat pe Nevski direct sub supravegherea mongolă. Relația sa cu Hoarda a devenit atât de strânsă, încât unele surse ulterioare, susținute de teoriile controversate eurasianiste ale lui Lev Gumilev, susțin că Nevski a intrat într-o frăție de sânge cu Sartak, fiul lui Batu Khan. Dacă acel ritual s-a întâmplat literal este dezbătut, dar politic alianța a fost reală. Cu sprijinul mongol, Nevski a consolidat puterea. I-a învins pe rivali, inclusiv pe propriul său frate Andrei, și mai controversat, a suprimat răscoalele antimongole în Novgorod. I-a forțat pe propriul său popor să plătească tribut Hoardei pentru a preveni ceva mai rău. Acesta este adevărul dur. Nevski a ales suferința controlată în locul distrugerii totale și, făcând acest lucru, a menținut lumea rusă în viață suficient de mult pentru a se recupera. Unul dintre cei mai mari beneficiari ai acestei politici a fost Biserica Ortodoxă Rusă. Mongolii practicau toleranța religioasă atâta timp cât nicio religie nu le contesta autoritatea politică. Ca rezultat, biserica a fost scutită de impozitare. Acea singură scutire a avut consecințe enorme. În timp ce orașele zăceau în ruine și populațiile se micșorau,
Biserica acumula pământ, bogăție și influență. Mănăstirile au devenit refugii sigure. Clerul a devenit administratori și registratori. Cu timpul, biserica a apărut ca una dintre cele mai bogate și stabile instituții din Rusia. Pentru a colecta tributul eficient, Hoarda de Aur a impus un cadru administrativ mult mai avansat decât orice cunoscuseră anterior prinții ruși. În anii 1250, oficialii mongoli au efectuat recensământe detaliate ale populației pentru a calcula tributul numit Dan. Gospodăriile erau numărate, vitele înregistrate, comunitățile evaluate. Acest nivel de precizie birocratică era fără precedent în Rusia. Înainte de mongolii, impozitarea era adesea arbitrară și inconsecventă. Acum era sistematică. Inițial, guvernatori mongoli, cunoscuți sub numele de basaci sau darugă, erau staționați în orașele rusești. Ei supravegheau colectarea taxelor, impuneau ordinea și uneori recrutau soldați. Susținuți de garnizoane, erau simboluri profund resentimentate ale dominației străine. Dar cu timpul, Hoarda s-a ajustat. Guvernarea directă era scumpă și riscantă. Astfel, mongolii au delegat din ce în ce mai mult autoritatea către prinții locali. Acei prinți colectau ei înșiși tributul și îl transmiteau Hoardei. Această schimbare a transformat în tăcere politica rusă. Prinții care erau buni la administrație și loiali față de Hoardă erau recompensați. Cei care nu erau, dispăreau. Probabil puteți ghici care principat a beneficiat cel mai mult de pe urma acestui lucru. Una dintre cele mai importante inovații mongole a fost iamul, o rețea poștală și de releu care se întindea pe tot imperiul. Stații de releu numite standuri erau plasate la fiecare 20 până la 60 de kilometri. Caii și călăreții proaspeți permiteau mesajelor să călătorească 200 până la 300 de kilometri pe zi. Pentru lumea medievală, acea viteză era uimitoare. Rușii au adoptat acest sistem în întregime timp de secole ulterior. Iamul a format coloana vertebrală a comunicării, guvernării și coordonării militare rusești. Controlează drumurile, controlează mesajele și controlează statul. Dar nimic din toate acestea nu putea funcționa fără stabilitate socială. Și acea stabilitate avea nevoie de o explicație cu care oamenii să poată trăi. Acea explicație a venit de la biserică. Una dintre cele mai influente voci a fost Serapion de Vladimir, care scria și predica în jurul anului 1274. El nu a cerut nici rebeliune, nici nu a îndemnat la rezistență. În schimb, a recadrat întreaga catastrofă. Păgânii, predica el, sunt nuiaua mâniei lui Dumnezeu. Mongolii nu erau răufăcătorii ultimi. Ei erau instrumente. Problema reală, argumenta Serapion, era internă. Războaie, fraticide, mândrie, lipsa iubirii frățești între ruși. Deoarece Hoarda acționa ca instrument al lui Dumnezeu, rebeliunea împotriva hanului devenea greșită spiritual. Această teologie a îndreptat furia spre interior, a descurajat revolta, a redirecționat energia spre pocăință, unitate și reformă morală și, neintenționat, a creat condițiile psihologice necesare pentru recuperarea pe termen lung. La începutul secolului al XVIII-lea, vechiul sistem de supraveghere mongolă, directă, basacii staționați în orașele rusești, a început să dispară. Hoarda de Aur se confrunta cu propriile probleme interne și găsea guvernarea indirectă mai ieftină și mai sigură. Astfel, în loc să trimită oficiali mongoli pentru a colecta tributul, hanii au externalizat din ce în ce mai mult colectarea taxelor către prinții ruși înșiși. Acea singură schimbare administrativă a declanșat o competiție acerbă, deoarece oricine colecta tributul nu doar gestiona bani, ci și putere. Premiul pe care toată lumea îl dorea era titlul de Mare Prinț al Vladimirului, deoarece acel titlu venea cu dreptul de a colecta dan, tributul de la toate celelalte principate rusești, în numele Hoardei.
Două orașe au apărut ca principalii competitori. Tver era mai vechi, mai bogat și avea o legitimitate dinastică puternică. Dacă istoria ar fi fost corectă, Tver ar fi trebuit probabil să câștige. Moscova, pe de altă parte, era încă relativ mică, un fost post comercial. Dar ceea ce îi lipsea în pedigrei compensa prin instinct politic. Prinții Moscovei, în special linia descendentă din Daniel, cel mai tânăr fiu al lui Alexandru Nevski, erau răbdători, calculatori și nemiloși când era necesar. Acea diferență avea să conteze enorm în 1327. În acel an, un trimis mongol numit Chevkal, cunoscut și ca Cholcan, a luat reședința în Tver. Prezența sa a devenit rapid explozivă. Sursele locale l-au acuzat pe el și pe anturajul său de abuzuri și extorcare. Apoi s-a răspândit un zvon. Oamenii au început să creadă că Chevkal plănuia să ucidă prințul de Tver și să forțeze populația să se convertească la islam. Această frică nu era aleatorie. Sub Özbek Khan, Hoarda de Aur adoptase oficial islamul, iar memoria violenței forțate era încă vie. Orașul a erupt. Oamenii din Tver s-au răsculat, au măcelărit garnizoana mongolă și l-au ars pe Chevkal de viu în palat. Din punct de vedere moral, părea rezistență. Din punct de vedere politic, era sinucidere. Și Ivan Prăbii de Moscova a văzut asta instantaneu. Ivan Prăbii, mai târziu cunoscut ca Ivan Kalita, însemnând pungaș, s-a mișcat rapid. A călărit direct la Hoardă și a oferit un acord. El îl va pedepsi pe Tver singur. Hanul a fost de acord. Ivan i s-a dat o forță mongolă de aproximativ 50.000 de oameni, amintită în cronici ca armata Fedorciuc. Împreună au coborât asupra Tverului și l-au devastat fără milă. Orașul a fost zdrobit. Influența sa politică nu s-a recuperat niciodată complet. Ca recompensă pentru loialitate, Hanul i-a acordat lui Ivan Iarlicul și, mai important, dreptul de a colecta tribut de la toate pământurile rusești. Ivan nu doar a trimis banii la Hoardă. A smuls surplus, a cumpărat pământ, a mituit prinți rivali și a extins în tăcere teritoriul Moscovei. Monedă cu monedă, sat cu sat, Moscova a crescut mai bogată și mai puternică. El a convins de asemenea pe mitropolitul Bisericii Ortodoxe să își mute sediul de la Vladimir la Moscova. Acea singură relocare i-a dat Moscovei autoritate spirituală care să se potrivească puterii sale economice. Cronicile descriu domnia lui Ivan cu o expresie izbitoare. O mare tăcere a căzut asupra pământului rus. Ceea ce înseamnă în termeni practici este simplu. Raidurile mongole s-au oprit. Niciun oraș nu a ars. Nici o expediție punitivă bruscă. Comerțul a reînviat. Oamenii s-au mutat în pământurile Moscovei pentru că erau sigure. Acea stabilitate a permis Moscovei să acumuleze populație, bogăție și experiență administrativă, materiile prime ale viitoarei independențe. Și apoi, la mijlocul secolului al XVII-lea, Hoarda de Aur a intrat într-o perioadă cunoscută sub numele de Marile Tulburări, Velicaia Zamiatnia. Între 1359 și 1380, mai mult de 20 de hani au urcat și au căzut în aproximativ 20 de ani. Asasinate, lovituri de stat și războaie civile au slăbit autoritatea centrală. Moscova a observat. În acest moment, Moscova era condusă de prințul Dmitri Ivanovici, mai târziu numit Dmitri Doncoi. El a început să rețină tributul și să construiască alianțe cu alți prinți, ceva aproape de neconceput cu un secol în urmă. Conducătorul de facto al Hoardei, Mamai, a văzut acest lucru ca sfidare deschisă. Mai rău, Mamai nu era un adevărat descendent al lui Genghis Khan. Legitimitatea sa era fragilă. Pentru a zdrobi Moscova, a pregătit o campanie masivă. Mamai a adunat o forță uriașă, cavalerie tătară, mercenari străini și chiar infanterie genoveză din coloniile Mării Negre. A asigurat o alianță cu Lituania, amenințând Moscova din multiple direcții.
Dimitri a răspuns chemând prinții ruși să lupte împreună. Înainte de a porni la drum, Dimitri a căutat binecuvântarea lui Serghie de Radonej, cel mai venerat călugăr din Rusia. Campania a devenit o luptă sfântă pentru supraviețuire. Acea binecuvântare a schimbat totul. Pe 8 septembrie 1380, cele două armate s-au întâlnit pe câmpia Kulikovo, dincolo de râul Don. Luptele au fost brutale. Liniile rusești au început să cedeze. Pierderile au fost enorme. Ascuns într-o pădure de stejar, în apropiere se afla regimentul de ambuscadă, Zasadni Polk, comandat de Vladimir cel Curajos și generalul veteran Dmitri Bobrok. Ei au așteptat răbdător până când forțele mongole au fost complet angajate și întinse subțire. Apoi au lovit. Atacul brusc al cavaleriei a lovit în flancul mongol. Panica s-a răspândit. Formațiunea hoardei s-a prăbușit. Pentru prima dată, o armată mongolă majoră a fost înfrântă în bătălie deschisă de o forță rusă. Militar, Kulikovo nu a pus capăt guvernării mongole. În 1382, hanul legitim Toktamâș a jefuit Moscova și a restabilit tributul. Dar psihologic totul s-a schimbat. Mitul invincibilității mongole a fost spart. Moscova a apărut ca lider incontestabil al pământurilor rusești. Dmitri Doncoi a devenit erou național. Cu toate acestea, lovitura reală fatală pentru Hoarda de Aur nu a venit deloc de la Moscova. A venit din est. Departe, dincolo de pădurile Rusiei, o nouă forță se ridica în Asia Centrală. Tamerlane, cunoscut și ca Timur. Era un cuceritor turco-mongol, cu o mentalitate de construire a imperiului. Și până la sfârșitul secolului al XIV-lea, armatele sale sfâșiau Persia, Transoxiana și dincolo de ele. Și mai devreme sau mai târziu, calea sa s-a intersectat cu Hoarda de Aur. Toktamiș, hanul care arsese Moscova în 1382, fusese odată aliat al lui Timur, dar aliațele în stepă erau lucruri fragile. Relația lor s-a prăbușit într-un război brutal de dute vino. Raiduri, contra-raiduri, invazii care se întindeau pe mii de mile de pământ deschis. Apoi, în 1395, Timur a invadat direct Hoarda de Aur. Sarai, capitala Hoardei, a fost jefuită și efectiv ștearsă. Astrahan, un alt important hub comercial pe Volga, a urmat. Hoarda de Aur supraviețuia pe comerț, pe impozitarea caravanelor, traficului fluvial și mișcarea nesfârșită a bunurilor între est și vest. Și Timur a înțeles asta perfect. După distrugerea acestor orașe, Timur a redirecționat deliberat drumul mătăsii spre sud, departe de Volga și în propriile sale teritorii persane. Imaginați-vă autostrada principală a comerțului global schimbându-și brusc cursul. Un imperiu construit pe comerț s-a trezit brusc falit. Pentru Rusia, efectele au fost enorme. Hoarda se bazase întotdeauna pe bani pentru a-și menține armatele. Niciun comerț însemna niciun venit constant, niciun venit însemna mai puține trupe, autoritate mai slabă și lupte interne constante. La începutul anilor 1400, Hoarda de Aur, cândva unificată, s-a fracturat în state succesoare mai mici, agresive. Crimea, Kazan, Astrahan, fiecare periculoasă, dar niciuna suficient de puternică pentru a domina întreaga regiune, așa cum o făcuse odată Hoarda. Timur a avansat chiar până la Ieleț, inconfortabil de aproape de Moscova. Pentru o clipă, părea că Rusia ar putea fi pur și simplu zdrobită de un alt cuceritor. Apoi, neașteptat, s-a întors înapoi. Mai târziu, tradiția rusă a atribuit această retragere intervenției divine, protecției Fecioarei Maria. Mai probabil, Timur avea ținte mai bogate, mai urgente spre sud. Oricum, rezultatul a fost același. Moscova a primit ceva ce nu mai avusese de secole, spațiu de respirație. De-a lungul anilor 1400, autoritatea mongolă s-a subțiat. Hoarda era prea ocupată luptându-se cu ea însăși pentru a controla efectiv Rusia. Ironic, nici Moscova nu era întotdeauna stabilă.
prinți ca Vasilii al II-lea erau blocați în războaie civile amare. Dar iată diferența cheie. Moscova devenea mai puternică în general, în timp ce Hoarda devenea mai slabă. Până când Ivan al Tiretilea, mai târziu numit cel Mare, a ajuns la putere în 1462, dominația mongolă era în mare parte simbolică. Ritualurile existau încă, memoria fricii era încă acolo, dar mușchiul din spatele ei dispăruse. Ivan al III-lea știa asta și în 1476 a făcut o mișcare liniștită, dar revoluționară. Pur și simplu a încetat să plătească tribut. Hanul Ahmat, al așa numitei Mari Hoardă, practic ultimul rămas serios al Hoardei de Aur, nu putea ignora asta. Dacă Moscova scăpa cu asta, iluzia supremației mongole ar dispărea complet. Așa că a mărșăluit spre vest în 1480, formând o alianță cu Polonia-Lituania pentru a zdrobi vasalul sfidător. Ivan al III-lea și-a mobilizat forțele și i-a întâlnit la râul Ugra, o graniță naturală între pământurile moscovite și lituaniene. Nu a existat nicio încărcătură masivă. În schimb, două armate s-au confruntat peste un râu timp de săptămâni. Forțele lui Ivan controlau punctele de trecere puțin adânci. Erau aprovizionate din teritoriul din apropiere. Și pentru prima dată, trupele rusești nu erau doar războinici medievali. Aveau arme de foc, arcebuse, artilerie, crude după standardele moderne, dar revoluționare comparativ cu tacticile cavaleriei din stepă. Ahmat a așteptat aliații săi lituanieni, dar ei nu au venit niciodată. Distrași de propriul lor război cu Hanatul Crimean, care se întâmpla să fie aliat cu Moscova. Pe măsură ce toamna se prelungea, situația de aprovizionare mongolă s-a deteriorat. Stepa fusese deja devastată de ani de conflict. Iarna se apropia. Foamea și frigul au început să facă ceea ce armatele nu putuseră. Pe 11 noiembrie 1480, Ahmat a ordonat o retragere. La scurt timp după aceea, a fost asasinat de un han rival. Și așa, fără un tratat, fără o proclamație, jugul mongol s-a încheiat. Mongolii pur și simplu au plecat și nu s-au mai întors niciodată. După aproape 250 de ani, Rusia devenise un stat suveran centralizat. Nu mai era tributară și nu mai era guvernată de frica unui han îndepărtat.